Bună ziua, dragi telespectatori! Vă salut, sunt Andrei și astăzi vom filma Provocări nebune 3. După cum v-am zis, o să fac vinerea asta, deci suntem vineri, și v-am promis că o să fac Provocări nebune 3. Și nu uitați să puneți un like, share și prima provocare vine de la Alexandru. Te provoc să te speli cu ketchup pe dinți. O provocare cam ușoară pentru mine, zice. Haide să facem provocarea asta. Dați asta să muștar. Dați. Muștar. Ketchup. Acesta este o perioadă de dinți. Haide să facem asta. Următoarea provocare vine de la George. Andrei, te provoc să te speli cu sapun pe dinți. O provocare interesantă după ce m-am spălat cu ketchup. Hai să facem asta. Dav. Și șampun preferiuță. Da, se vede? Mi-ați făcut cu mult azi. Dar eu fac așa pentru voi. Și cred că m-a plăcut pentru că super foarte mult. Vezi clăbuși, se vede? Și crăță sunt albi. Vedeți? Vedeți?
v-a plăcut provocările astea, dar nu se încheie aici. Mai avem 2 provocări de făcut. Mă duc să duc ketchup și revin imediat, așteaptă-mă un pic. Următoarea provocare vine de la Ilies Vlogs! Andrei, te provoc să iei o brichetă și o folie de la iaurt și să-i dai foc. Eu am o brichetă și am luat o brichetă ieri, iar o să dau o să ard asta. Sper că să vă placă. Uitați. N-am putut să-i dau foc, așa că o arunc în wc și îi dau domnul. Stai un pic. Haideți să ducem bricheta înapoi. Nu, stați un pic. Trebuie să dăm cu spray. Iau parfumul meu. Am multe parfumuri să dăm aici. Să-l iau pe ăsta, este cel mai bun și o să dăm pe aici. Următoarea provocare este: Andrei, te provoc să-ți dai cu spray în gură. Eu n-am spray, dar am parfum. O să-mi dau parfum în gură. Gata, am dat și parfum. Ce frumos miroase. În păcat că nu miroase. Hai, miroase ceva. Haideți să ducem bricheta la locul ei. Hai, stăm în bucătărie. Bricheta la locul ei. Na. Și cam atât și cu provocările de azi, dar ne vedem săptămâna viitoare. Pe altă dată și asta a fost ultima provocare și nu uitați să puneți un like, să distribuiți mai departe, un share și pe data viitoare. La revedere!
Și este dedicat acest videoclip, este dedicat lui Mario Dițu. Marioneto, ne vedem mâine la școală. Nu, luni la școală. Hai, pa! Fiți cu mine și dați-mi un like. Please.